An de an, în luna august, la Cacica, în județul Suceava, mii de pelerini vin din toate colțurile țării la Sanctuarul Național Marian. Aici, la 19 km de Gura Humorului, în frumoasa Bucovină, credincioșii romano-catolici participă pe 14 și 15 august la sărbătoarea Adormirii Maicii Domnului. Anul acesta, oaspeții sosiți din Polonia, Germania, Austria, Italia, Ungaria vor celebra și cei 110 ani de la consacrarea bisericii. Construită în stil neogotic între anii 1903-1904, din piatră cioplită și cărămidă roșie presată, actuala biserică a urmat un proiect din Polonia. La 15 august 1996, biserica a fost declarată sanctuar diecezan, iar în anul 2000, Papa Ioan Paul al II-lea i-a acordat titlul de Basilica Minor. Anul acesta, sărbătoarea din data de 15 august, are un caracter cu totul deosebit, pentru că vom aniversa 110 ani de la sfințirea și consacrarea actualei biserici romano-catolice din Cacica. Moment ce-l vom marca printr-o celebrare frumoasă și cu ocazia hramului și a pelerinajului din sărbătoarea, din solemnitatea Adormirii Maicii Domnului, vom proceda și la încoronarea imaginii Preacuratei Fecioare Maria din sanctuarul ei din Cacica. Pe 14 august, după Sfânta Liturghie de deschidere a pelerinajului, va avea loc ritul primirii tinerilor pelerini, care vor parcurge circa 5 km pe jos până la Cacica. În aceeași seară, preasfințitul Petru Gherghel va prezida privegherea mariană cu lumânări, apogeul ajunului sărbătorii Adormirea Maicii Domnului. În ziua hramului, 15 august, după slujbele în limba română, maghiară, polonă și germană, va avea loc un moment de mare intensitate și emoție spirituală pentru toți credincioșii care vor sosi la Cacica. Tot cu această ocazie a solemnității Adormirii Maicii Domnului vom inaugura și esplanada din fața bisericii pe care o vom dedica Papei Ioan Paul al II-lea, care în anul jubiliar 2000 a ridicat Biserica Sanctuarului din Cacica la rangul de Basilică Minor și va purta titlul de Piața Ioan Paul al II-lea. Liturghia de hram, celebrată la ora 11 de către episcopul de Iași, va fi centrul sărbătorii Adormirii Maicii Domnului. Solemnitatea va începe prin încoronarea icoanei Maicii Domnului, care a primit un veșmânt nou din partea credincioșilor. Peste 100 de preoți din țară și străinătate, precum și episcopi din Polonia, de la Chișinău, Alba Iulia, București și Iași, vor concelebra la Sfânta Liturghie. La final, icoana va fi purtată în procesiune în jurul bisericii, vor fi binecuvântate florile și obiectele religioase aduse de pelerini. Și de această dată, ca în fiecare an, pelerinii se vor întoarce acasă cu sufletele primenite după întâlnirea cu icoana Maicii Domnului din sanctuar, copie fidelă a celei de la Częstochowa, Polonia. Între ei ar putea fi și artistul Gheorghe Ciobanu din comuna Bălțați, județul Iași, cel pentru care pelerinajele la Cacica au o semnificație specială. Ați plecat prima dată la Cacica, pe jos? Da, și de unul singur, cu bastonul și cu rucsacul în spate. Eu speram să găsesc un mediu, țăranii mei, catolicii mei, să merg cu cineva împreună. Am mers pe jos 100 și vreo 20 de kilometri, am ajuns cu bine, deși prima dată când am dormit la o căpiță, mă gândeam că vine un urs, un lup să mă mănânce. N-avea niciun urs, dar aveam conștiința că m-am dus ca să sărbătoresc un moment foarte special la Biserica din Cacica, pentru că acolo va fi o slujbă foarte importantă, parcă era chemarea lui Dumnezeu și mă duceam cu bucurie. Am fost 7 ani de zile la Cacica, pentru mine a fost un lucru fantastic, m-am bucurat de fiecare dată și succesul meu ca artist a mers din treaptă în treaptă tot mai bine.
vreau și de, acum mulțumesc Dumnezeu, am ajuns la 70 de ani și parcă nu-i una crede, dar sper să, cu atât mai mult cu cât vârsta a înaintat, să mai fac încă o dată și poate găsesc măcar de la, până la, între, știu, 30 și 50 de ani să meargă odată cu ce aș vrea să vă fac. Însoțitori care să aibă... Să mă confesez cu ei și să guste din această bucurie a revelației lui Dumnezeu când mergi prin credință și prin bucuria de a deplasa, de a te deplasa după legile și după chemările lui Dumnezeu. În seara de 15 august se va celebra liturgia de hram a Catedralei Romano-Catolice, Adormirea Maicii Domnului. Mii de pelerini vor fi și anul acesta prezenți acolo pe 15 august, dar și pe 14 august, cu o zi înainte de, iată, această mare sărbătoare. Despre semnificația acestei sărbători a creștinătății vorbim în această dimineață cu Părintele Cornel Cadar, consilierul cultural al Episcopiei din Iași. Bună dimineața, bine ați venit! Bună dimineața și bine v-am găsit! Și lăudat să fie Iisus Hristos! Iată o sărbătoare, după cum am văzut și în reportajul de mai devreme, extraordinară. Aproape 10.000 de oameni au fost anul trecut prezenți la Cacica și se așteaptă un număr foarte mare și anul acesta. Cu siguranță, da, este Adormirea Maicii Domnului, este de altfel o sărbătoare comună Biserica Catolică împreună cu Biserica Ortodoxă, o sărbătoare care ne îndreaptă spre Maria, cea plină de har, cea care a răspuns la chemarea Îngerului de a fi mamă a Mântuitorului. Și spre această sărbătoare, această sărbătoare este marcată într-un mod deosebit în anumite locuri. La noi, în Moldova, e marcată la Cacica, unde e un loc de pelerinaj de mai mult de 100 de ani. Acolo se îndreaptă pelerinii. Iar anul trecut, sigur, au fost foarte mulți pelerini, pentru că a fost un an special în care icoana Maicii Domnului de acolo, foarte veche, a primit un veșmânt nou, după ce icoana aceasta a poposit în diverse localități din Moldova, în diverse parohii. Din darul făcut de credincioșii din parohii, s-a făcut un veșmânt nou pentru icoană și, de asemenea, a fost amenajată o piață acolo și o statuie a lui Ioan Paul al II-lea, pentru că Ioan Paul al II-lea a ridicat această biserică la demnitate de bazilică minor, adică o biserică specială în care creștinii se pot îndrepta în pelerinaj pentru a se ruga și a primi binecuvântarea lui Dumnezeu. Care este semnificația unui astfel de pelerinaj într-o astfel de zi? Oamenii merg la biserică și în restul zilelor cu credință în suflet, bineînțeles cu speranță și punându-și toată încrederea în Dumnezeu. În schimb, pe 15 august întreaga comunitate creștină sărbătorește într-un fel anume, într-un fel special o astfel de zi și marchează totodată acest moment. Pelerinajul are un rol aparte. În pelerinaj mergi o bucată de drum, măcar pe jos, și mergi cu gândul acesta de a-ți sfinți sufletul, de a te spovedi acolo, de a te ruga. Acolo sunt predici speciale, sunt mai multe slujbe și este un predicator. Ai posibilitatea să asculți cuvântul lui Dumnezeu și să-l meditezi, să te întâlnești cu ceilalți creștini, să te împărtășești și să te rogi pentru nevoile tale sau să-i mulțumești lui Dumnezeu pentru darurile pe care le-ai primit. În același timp, pelerinajul are rolul acesta că ne amintește că noi pe pământ suntem pelerini, nu suntem stătători și că patria noastră este în ceruri și din etapă în etapă ne construim cumva cerul lui Dumnezeu în care sperăm să fim într-o zi. Pelerinajul ne amintește de lucrurile acestea, de ajutorul pe care putem să-l dăm celuilalt pelerin de lângă noi, de, știu eu, de condițiile de jertfă, de renunțare, pentru că e clar, nu dormi mai bine acasă decât acolo. Acolo mai trebuie să mai renunți. Ei, așa e și în viață. Deci renunțăm, ne obișnuim cumva cu jertfa. Practic un efort fizic, inclusiv în drumul acesta realizat de către toți creștinii pentru îndestularea sufletească. Sigur, e o bogăție a sufletului, pentru că acolo ne putem întâlni cu Dumnezeu și acolo, de altfel, au loc adevărate minuni ale sufletului, pentru că mulți îl găsesc pe Dumnezeu
în asemenea condiții și în asemenea pelerinaje. Cel puțin asta o știm din mărturiile unor creștini care ne-au spus că acolo l-au simțit pe Dumnezeu aproape și după aceea au luat hotărâri bune acolo și au reușit să le pună în practică atunci când s-au întors acasă. E important de spus următorul lucru, pentru că suntem pe TVR 3, dar și pe TVR Iași și ne văd oameni din toată țara, că acest pelerinaj nu este deschis sau accesibil doar creștinilor romano-catolici. Nu, acolo merg foarte mulți pelerini și ortodoxi și greco-catolici și nu numai din România, ci acolo în fiecare an vin pelerini din Ungaria, din Italia, din Polonia, din Spania. De altfel sunt și slujbe care sunt în limbile lor, precum și anul acesta vor fi liturghii în limba polonă, în limba germană sau în limba maghiară. E un episcop care vine din Ungaria ca să celebreze în limba maghiară, Laszlo Biro, anul acesta, un episcop militar care va celebra duminică dimineață la ora 9:30 liturghia în limba maghiară. De altfel, mai sunt și alți oaspeți. E arhiepiscopul care vine din Italia, Agostino Marchetto, cel care s-a ocupat mulți ani cu migranții. El va avea un mesaj special în cadrul liturghiei de sâmbătă, 15 august, de la ora 11, o liturghie prezidată de preasfințitul Petru Gergel, la care participă și preasfințitul Aurel Percă. De asemenea, pelerinajul, așa cum ați subliniat și dumneavoastră, începe cu o zi înainte, vineri, mai ales printr-un pelerinaj pe jos, făcut de tineri. Și cu un rit special destinat acestora. Sigur, și persoane consacrate. Noi suntem în anul vieții consacrate, un an dedicat călugărilor, călugărițelor. Participă la acest pelerinaj al tinerilor și mulți călugări și călugărițe. Vor avea o liturghie specială cu un mesaj special adresat tinerilor și călugărilor. O liturghie celebrată vineri seara de preasfințitul Aurel Percă, iar apogeul ajunului pelerinajului de la Cacica îl constituie celebrarea de la ora 10 cu lumânări și cu lumini aprinse, cu cântări în cinstea Sfintei Fecioare Maria și cu lecturi și cu o predică specială. Un mesaj pentru toți creștinii care ne privesc la această oră. Mai întâi ne bucurăm că liturghia de hram de sâmbătă de la ora 11 va fi transmisă pe TVR 2 între ora 11 și ora 1. De altfel, noi așteptăm pe pelerini să vină la Cacica, pe cei care n-au fost niciodată, au acum o ocazie deosebită. În afară de faptul că această localitate e în zona Bucovina, într-un loc pitoresc, cu pădure, cu deal, cu vale, e o salină acolo, dar vor avea parte de zile speciale, zile încărcate de spiritualitate, zile în care au posibilitatea să-L întâlnească pe Hristos Iisus prin Sfânta Fecioară Maria. Și o ultimă întrebare, în sfârșit, idee, cred, care se referă mai mult la semnificația acestei sărbători, 15 august, Adormirea Maicii Domnului. Cu ce ar trebui să rămânem noi din această zi închinată Sfintei Fecioare Maria? Cu exemplul pe care ne l-a dat Maria, un exemplu de dedicare pentru Dumnezeu, pentru Hristos Iisus, și ea a fost ridicată cu trupul și cu sufletul la cer, ne amintește sărbătoarea aceasta de locul unde noi suntem chemați să ajungem, cerul lui Dumnezeu. Astfel că mai facem încă o dată o invitație către toți cei care ne privesc la această oră și sunt interesați, iată, să ajungă în acest loc al spiritualității creștine, la Cacica. Există niște pași speciali care trebuie urmați în contextul în care sunt persoane care doresc să se înscrie pentru pelerinaj? Sigur, dacă fac parte dintr-o parohie și acolo este organizat un autocar, trebuie să se înscrie ca să prindă un loc în autocar. Dar poate să meargă oricine cu mașina proprie, cu trenul sau cu alte mijloace să ajungă la Cacica vineri și sâmbătă.
hramul acestei comunități, loc de pelerinaj din nordul Bucovinei, Adormirea Maicii Domnului. Mulțumim frumos pentru prezența în emisiunea noastră, Părinte. Lăudați să fie Iisus. Deci, vecilor, vă mulțumesc și eu și vă aștept la Cacica. Cu mare drag ajungem. Asta și din mărturisirile, vorbeam puțin mai devreme, tuturor celor care trăiesc în această comunitate frumoasă a catolicilor din zona aceasta a Moldovei. Eu mi-amintesc cu mare drag în zona aceasta a Moldovei foarte mulți creștini care au realizat acest pelerinaj chiar de mai multe ori în viață, nu doar o singură dată. Sigur, sigur. Mulțumim mult pentru prezența în emisiunea noastră. Mult succes. Rămânem în acest context al valorilor morale creștine, dar și al valorilor tradiționale românești. Despre Crasna am mai vorbit la TVR Iași și bineînțeles că în minute